Salutare, salutare tuturor și bine ați revenit la Rabonsai. Avem o zi foarte frumoasă și foarte însorită de februarie. Primăvara începe ușor, ușor să vină, chiar dacă o să mai tragem un pic cu frigul ăsta. E totuși februarie, dar soarele a început să urce pe cer mult mai sus. Zilele s-au lungit, avem mult mai multe ore de lumină. Și astăzi, mult așteptatul clip sosește. Astăzi replantăm și tundem acest trandafir japonez. Păi hai să-i dăm drumul la treabă. A trebuit iarăși să trec la ținuta de vară. Am 25 de grade pe balcon. Și prima dată ne vom ocupa de tăiere, de tundere. Din cauza faptului că acest copac a crescut foarte bine, foarte viguros, e foarte sănătos, îmi permit să fac treaba asta acum. Copacul este un copac bătrân, un copac mare, a avut timp să acumuleze ceva energie în el, de aceea pot face acum această operațiune. Dacă avem un copac așa cât un deget, nu facem acum această operațiune, îl lăsăm să crească și să ia niște energie în plus, să ia puțină energie zdravănă. Bun, și prima dată am aici sculele, mi-am adus și pasta de răni. Aici am o creangă pe care am legat-o cu sârmă. Sper să se vadă. Și aici mai am o mică problemă, am două crești care îmi cresc din același loc și nu-mi place deloc treaba asta. Mai întâi voi lua foarfeca de grădină și voi reduce această creangă, o să o tai cu tot cu sârmă. Și a plecat. De-aia nu mai îmi taie mie foarfecele. Dar nu e o problemă prea mare. Și hai să tăiem și aici. Să eliminăm creanga în plus care nu mai doresc. Venim cu concavul și facem o tăietură frumoasă, sau cât de frumoasă putem. Am făcut-o foarte frumoasă. Mai aranjăm un pic. Și unde avem, bineînțeles, crengi lemnoase, venim cu pastă de răni. Pentru că altfel copacul se deshidratează. Rană deschisă se deschide. Pierde seva pe acolo. Ce să mai. Aici iarăși vreau să renunț la crenguța aceasta. Aici am o creangă groasă, care din cauza că nu a fost lăsată să crească cât trebuie, a produs practic o singură creangă mai departe și o voi elimina aici. Eliminăm și excesul pe care l-am lăsat să se usuce, foarte drăguț, atât. Mai am aici o creangă care teoretic ar trebui să plece așa. Curățăm iarăși excese. Aici o să mai reduc totuși, pentru că era prea lungă creanga. Iarăși vin cu pastă de răni. Hai să o eliminăm și pe aceasta. Dacă tot facem treabă. Asta e cam subțirică. Cioturi rămase. Cioturi rămase. Mai scurtăm. Mai scurtăm. Hai să o tăiem, să-l tundem ca lumea de fapt. Sau să-l mai scurtăm, mai bine spus. Unde am creangă verde, nu trebuie să dau cu pastă de răni.
care se desparte în două aici. E destul de bine că se desparte în două. Cred că o să o leg așa în sus. Dar haideți să o scurtăm și pe ea. Și vom vedea ce s-a întâmplat. Aici am o tăietură mai guroasă. Vreau să aplic un pic de pastă de răni. Da? Bun. Mă uit pe unde mai am cioturi. Aici concavul este în elementul său. Nu peste tot s-a acoperit cum trebuie, s-a uscat ciotul cum trebuie. Am cutiuța magică, ca de obicei, pentru a limita mizeria pe care o facem. O să mă uit că nu mai țin minte dacă e legat. Nu, nu este legat de ghiveci. S-ar putea ca nici și acum să nu leg de ghiveci. Cuțitul nostru. Iarăși aici avem un sol nu foarte bun. Am aflat pe pielea mea, din păcate, acest lucru, dar asta este. Nu avem de unde să știm. Ia să vedem dacă copacul nu vrea să iasă încă. O să-l mai rașchetăm. Oricum, copacul va intra într-un vas ceva mai mic. Am pus într-un vas mare la început pentru a nu tăia foarte mult din rădăcina inițială. Am rupt o frunză deja. Crengile lăsate mari ne cam încurcă la replantare și îi rup. Asta e copacul. Scăpăm de vasul ăsta care îmi doar că e mare, dar e și foarte greu. Și ăsta e copacul nostru. A luat forma ghiveciului. S-a ramificat. Trandafirul japonez e o specie foarte bună pentru bonsai pentru că se ramifică destul de bine rădăcina. Doar un pic vreau să mă uit aici sus să vedem dacă a început un nebari ceva. Ceva a început. Dar mai mult vreau să mă ocup de partea de jos, pentru că aici e treaba complicată. Cel mai probabil că voi elimina iarăși în primul rând e obligatoriu să eliminăm acest pled de rădăcini. În copacul e foarte sănătos. Putem să fim un pic mai zdraveni în lucru cu el. Și vreau să repet și să insist. Vreau să insist că aceste două operațiuni se pot face deodată, adică și tunderea și replantarea, acum în primăvară, pe copaci foarte sănătoși. Și nu doar sănătoși, ci și viguroși.
Nu cred că va fi nevoie să-l leg de ghiveci. Îi vom forma o platformă destul de dreaptă și drăgălașă. Trebuie să avem în cap mereu că vrem o rădăcină foarte ramificată. Dar nu ne apucăm să dăm tot solul jos. Niciodată, niciodată. Chiar dacă avem pământ, foarte rare cazurile când se spală rădăcinile. Chiar dacă vă spune cineva asta, chiar dacă o să vă supărați pe mine, o să spun cine e omul care face treaba asta. Acel om e Nigel Saunders. Un om cu exemplare drăguțe de bonsai, dar din păcate are boala asta de a spăla rădăcinile de fiecare dată, ceea ce e o chestie total, aș spune chiar interzisă. Cred că e cuvântul bun. Continuăm cu bețișorul. Și de deasupra vreau să curăț un pic. Iarăși mă uit unde e frontul, aici ai niște ritere chinezești care nu-mi plac. Aici are un bambus, un ghiveș de plastic, foarte bun, am pus meșele. Ca de obicei, la fund voi veni cu un strat de argilă arsă simplă. Ceva mai generos de data aceasta. Atât. Solul, mixul pe care l-am făcut. Mixul pe care l-am făcut, format din Kyodama Turbo Akadama. Ok. Vin cu copacul după ce mi-am ales, bineînțeles, frontul. Că dacă am ales un front al ghiveciului, e obligatoriu să aleg și un front al copacului. Cred că l-am pus ca în sus. Hai să vedem. Nu, e în regulă. S-ar putea să mai fiu nevoit să mai tai din rădăcini. Rădăcinile care ies cam în sus așa. Și aici la margine.
Bun. Și hai să venim cu restul de sol. Ar fi trebuit să-mi fac și eu un recipient ceva, ca așa stăm până mâine. Promit că îmi voi face un recipient cu care să torc. O să tai o sticlă de plastic banală pe care să o transform într-un fel de pâlniuț, așa. Pe partea asta cred că putem merge cu lingura. A rămas destul de multă mucirlă pe aici, pe colea, pe lângă rădăcină, dar o să plece singură. Dacă e expusă, se va usca. Încerc să acopăr cât mai mult din rădăcini, dar are suficient de multe rădăcini copacul, încât să nu ne facem prea multe probleme. Are un nebari foarte reușit până acum. Vedem cum va fi pe viitor. Bețișorul chinezesc. Și ne apucăm să tasăm solul. Acesta este copăcelul meu tăiat, tuns, frezat, replantat. Sper că v-a plăcut. Am făcut o operațiune, după cum am spus, care se poate face doar pe copacii sănătoși. Evităm să facem mai multe operațiuni deodată dacă nu avem copaci foarte sănătoși și foarte viguroși. După mai multe priviri, bine, eu mă uit de mult la el, că stă de mult aici. Am reușit să-mi aleg un front. Nu mi-a plăcut atât de mult nebariul prezent pe copac, momentan. Dar, cu timpul vedem ce putem face. E complicat ca din prima să facem totul perfect. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos să vă abonați, un subscribe, dar și un like și un share. Face minuni ca să ne vedem cât mai des. Mulțumesc foarte mult, în primul rând, pentru răbdare și sper că v-am putut fi de folos. Până data viitoare, să auzim numai de bine. Salut!